Procesul de tratare poate genera gaze nocive precum amoniac, metan sau sulfura de hidrogen, care pot fi periculoase dacă sunt inhalate. Vapori toxici proveniți din levigat sau din substanțe chimice pot provoca iritații ale căilor respiratorii, amețeli și chiar intoxicații acute. Expunerea prelungită poate avea efecte grave asupra sănătății pulmonare. Situație. În timpul manipulării levigatului se eliberează vapori într-o zonă slab ventilată. Ce trebuie să faci în cazul în care ești expus la vapori? A. Să părăsești imediat zona. B. Să ignori simptomele și să continui lucrul. C. Să anunți superiorul tău despre situație. Răspuns corect. A. Să părăsești imediat zona.